Missing someone with all your missing someone with heart. How much you miss her, and you miss her. Right from the start. And you did it right from the start. Ideea cu salonul a început, lucram acasă. N-ai cum să începi altfel. Nu poți să te trezești într-un salon, să lucrezi direct. Aveam o cameră în care îmi făceam treaba, mai mult printre prieteni. Foarte des plecam la convenții de tatuaje. Convențiile de tatuaje te învață foarte multe chestii noi. Înveți să te întâlnești cu artiști. Sunt artiștii care îi vezi de pe net și de fapt o să-i vezi față în față, îi vezi și lucrând. Hello! Ce faci, șef? Șef? Ce faci, ai ajuns? Da, am venit la treabă. Ce muncești? Da, îi vorbesc cu un client, îi făceam o programare. Băieții, ce fac? Pe dincolo muncești și ei. Muncește? Muncește! Salutare! Ia țară, împărțesc chestii, că uite la treabă, ce faci? Bă, am sosit și eu, dar mai greu. Da? Eu dimineața am uitat un cadă imediat de genul. Le-am pornit de geam. Fără nu se poate. Ce munciți aici? Facem un scrisuleț Da, mai. la doamna în franceză. Parlez-vous? Parlez-vous? Oui, oui. Nu bine. Hai să aveți spor. A plecat de la Convenția de Tatuaje din București. Nu m-am dus singur, am luat și pe un tip, ne cunoșteam de pe net, am luat cu mine, am mers împreună ca să, totuși, când ajungeam seara acasă, să discutăm, bă, ce am văzut astăzi. Am adunat multe informații și, de fapt, pe drum înspre casă, acolo a fost impulsul și îi zic la tip, mă, ce părere ai să deschid un salon? Acum am tot lucrat acasă, tu lucrezi acasă, hai să trecem la pasul ăsta. Și ziceam, bă, singur nu-l deschid, că nu e ușor, sunt multe acte de făcut, sunt multe chestii de făcut. Vrei să facem o treabă bună împreună? Clar, a acceptat și pe drumul încoace noi deja ne gândeam cum se pune numele, unde să găsim locația, deja visele prindeau rădăcini. Deja se întâmpla în octombrie 2016 cu el fiind Daniel, cu care colaborăm acum. Cum am ajuns? Pe Gianni prima oară l-am cunoscut pe internet, acolo, atunci am dat de el, pe net. Mă tot uitam la tatuajele lui, ce făcea, eram pistol cu apă, pe lângă ce făcea el atunci, știi? Și am intrat în vorbă cu el, ceream sfaturi, critică la sânge, să nu zici, bă, lasă, să nu, de o să se supere. Ajută-mă să progresez, știi? Foarte pornit, am venit acasă, am căutat un spațiu, țineam legătura cu el, că nefiind de aici, era din Făgăraș, țineam legătura și îi spuneam, uite, am găsit un spațiul arată cam așa. Mi-a fost puțin greu să-l scot de acolo, din confortul lui. Și m-a întrebat dacă aș vrea să vin să lucrez la el. Nu mi-a pus prea multe întrebări și am zis, bă, da, mi-ar fi plăcut să lucrez cu vârsăm la el, care are multă activitate pe net și l-am mai cunoscut și înainte și chiar era un băiat de nota 10 și am zis că merită. Mi era puțin cam greu să
explic la lume că nu mai sunt eu, ci suntem o echipă. Echipa Gianni Tattoo. Viața mea la salon, eu zic că e cât de cât activă. Nu fac prea multe în timpul liber, adică vin la salon, mă apuc, fac schițe, îmi caut tot timpul poze pe net, nu prea îmi chem clienții dinainte să comunic cu ei de modele sau să chem înainte cu o zi, îmi place să lucrez, îmi vin mai multe idei în timp ce fac modelul, știi, când am programare, în ziua când am programare. Am descărcat o poză de pe Pinterest, mi-am pus-o pe Procreate, e un program pentru desen, pentru tabletă și nu mi-a scos desenul la imprimantă, gen să mai fac încă o dată stencilul de mână, îl pregătesc direct de pe tabletă, știi, și eu o imprimantă termică și îmi scoate exact schița ce fac eu pe tabletă, mi-o scoate direct la imprimantă, fără să mai trec încă o dată de mână prin desen, știi? Și așa pot să-mi scot eu detaliile, pot să-mi pun ce vreau direct de pe tabletă. Ne-am gândit la o recepție, când am început salonul, ne-am gândit să facem o recepție încât să ne facem munca mai ușoară, să fie fiecare pe treaba lui. Iar în tot acest timp, eu am fost ajutat de un client al meu, prin care mi l-am făcut și prieten. Prieten pentru că ieșeam cu bicicletele împreună. Aici, tipul de care vorbesc, i-am spus, hai să mă ajut. El este Cristi. Normal l-am căutat pe Gianni acum mulți ani să-mi facă un tatuaj. După care ne-am dat seama că avem aceeași pasiune, bicicleta. Și bicicleta ne apropia foarte mult. Ajunsesem de ieșeam în fiecare weekend, ne plimbam foarte mult. El îmi tot vorbea de tatuaje. Eu eram pasionat de tatuaje, dar nu mi imaginam că o să ajung unde sunt acum. Mi-a spus că o să-și ia un spațiu, că vrea să deschidă salon și i-am propus să vin să-l ajut ca între prieteni, să-l ajut să renovăm pe aici. Și așa am început, am renovat. S-a ocupat foarte mult de recepție la început, ne ajuta foarte mult cu treaba asta, dar în paralel lucra și prin salon să amenajeze, pentru că nu s-a întâmplat totul de pe o zi pe alta. Au durat poate și 6 luni de zile cu amenajările. Stând la recepție, i-am zis, aici stai lângă noi. Hai, pune și tu mâna și fă un desen. Clar că lui s-a părut ceva, cum să fac eu desen. Eu n-am făcut treaba asta niciodată. Am început și cu tatuajele. Tatuajele, după 6 luni, cred, m-am apucat de tatuat și de desenat pe piele sintetică. Și au mai durat încă vreo 6 luni să mă obișnuiesc, pe care am avut după încă 6 luni, m-am apucat pe om. Astea au fost primele mele tatuaje. Am început cu break, după care am continuat, ce se vede aici. Trandafirul ăsta, după ce l-am făcut, i-am făcut linii, am vrut să-l colorez, dar am băgat atât de adânc acum încât am stricat masa. Ăsta mi l-am tatuat mie. Și mult m-a ajutat Gianni, cu sfaturi, deci a tot stat în spatele meu, mă stresa să în fiecare zi să fac ceva, să nu stau și după aia, când și-a dat el seama că sunt pregătit, am chemat un băiat și am refăcut un tatuaj prima dată. Tremuram tot, am transpirat, aveam niște emoții de... nu vreau să-mi aduc aminte. Mi-a ieșit, chiar a ieșit bine și băiatul ăla i-am făcut după aia mâna, i-am terminat toată mâna, deci am făcut aproape toată mâna. Da, stând la recepție, i-am zis hai să faci și piercuri. De obicei tatuajele merg cu piercuri și multă lume îmi cerea chestia asta și am zis hai să nu îi refuzăm, cu totul că era o chestie în plus.
Bun, ca să se apuce Cristi de tatuat, era clar că trebuia să se împartă și de piersuri, și la recepție, și la tatuaje. Și atunci mi-am dat seama că nu poate să le facă pe toate. Și am zis, mă, e momentul să te scot de la recepție și să te ocupi doar de tatuaje și de piercing-uri. M-am gândit foarte simplu, m-am gândit la niște oameni care au mai multă disponibilitate, nu cu un job, că e greu să scoți un om dintr-un job să îl pui pe stand-by oarecum la noi. Și acel om este un vecin de-al meu, să zic așa. Sunt Adi, mă ocup de partea de management și nu numai. Pe Gianni l-am cunoscut de pe vremea când lucra la apartament, tot auzeam bâzâitul mașinii de tatuat și m-am băgat în seamă cu el dorind să-mi fac un tatuaj. De atunci am clădit o relație de prietenie. L-am văzut, îl vedeam toată ziua, plimbându-se foarte liber și am zis, mă, omul ăsta trăiește într-o lume în care n-ar trebui să fie așa de liber. Adică aș vrea să fiu un fel de Nicolae, aș vrea să fiu un fel de Ceaușescu. Eu stăteam liniștit acasă și Gianni a venit cu propunerea să mă angajez la recepție, la salon la el. Și implicit mi-a distrus viitorul. Viitorul, fra, hai du-te de ce? Treci la muncă, mă, putoare. Ce faci, mă? Dă-i, vă fac curat. Dă-i, mă, mai bine, mă. Dă-i și aici. Face bine, mă, Dan? Băi, nu prea. Ia, cum mă puși pe cal, că unde mai fost? Bă, calculat. Nu te grăbi, ești un ardeal. Așa. Mă, te duci pe spatele ca să nu cazi în același loc. Așa, bravo. Prea târziu. Nu știe, mă. Nu, aici n-am nicio. Uite, acolo chiar ne-ai făcut în partea aia. Da, ia, mai arată, nu făcut să Băi, fii atent, mă. Ei de aici, uite așa din colț, de aici, facă. Te-ai dus așa frumos la dungă, în pantaloni la dungă și dai uite așa frumos. Ia uite ce frumos ai, fac. Și fac te întorci, încet, de la stânga la dreapta. Fac, mai ștergi un papu roșu. Mai ștergi un papu. Gata. Și fac. Și uite, ia uite ce frumos. Să vezi, mă! Hai să vezi, mă! Ăștia sunt retarzi cu care am eu de lucrat zilnic. Da, ăsta eu, la henna așa, fac frumos. Eu aici mă ocup de management, de programări, curățenie, cumpărături, tot ce constă în menajarea și întreținerea salonului. Adi? Da, mai puțin de programarea de la 2. Am sunat acum 5 minute, zic că ajungem jumătate de oră. El e Adi. Putoarea aia. Ce pâlământ vreți de la Vlad? E caniculă. Ciao. Ciao! Aș vrea de la voi niște chestii. Să le spui, te rog, cu ce te Cu un tuș, te rog, Fusion. Din ăsta Bomber Grey, dacă aveți. Nimoșu. Asta e echipa Gianni Tattoo. Mă mândresc cu ea, adică e ceva ce face parte din viața noastră, nu știu, zilnic ne gândim la asta și când plecăm în timpul la liber acasă sau mergem la o cafenea, tot despre asta vorbim, deci nu ne putem abține.
Salut băieții! Neața. Ce facem? Ai pregătit? Da. Foarte bine. Cu mașinuța. Un pic așa. Am rămas pe aceeași idee care ziceam. Cu gagica, să fie motorul, partea asta, să nu se vadă foarte multe detalii, decât să nu mai înțelegem nimica. Și în spate să venim cu partea de turometru. De pe umăr, nu? Da. De umăr Da, și coborăm în jos cu... Cam atâta, da, bine. Chestia Bine, asta, alea nu. în spate le punem noi în altă Da, da. mișcare. Nu, bun, aici acul e ok? Da. Se blocheze așa la 140? Se place la 140? Mile sau kilometri? Nu trebuie să dau aici. Andrei e un tip destul de deschis. La început mi-a venit cu o chestie cu tribale, cu maori, că na, ne cunoaștem de foarte mult timp. Atunci era moda aia cu tribale, cu minunile astea. Și primul tatuaj care l-am făcut a fost ceva mult mai mare. A fost tribalul ăla de aici, de pe braț până pe piept. Și cred că ăla mi-a pus capac la tot ce înseamnă tribale. Nu mai vreau să mai fac tribale în viața mea. Tribalele nu e viața mea. Bun, hai, dă textilă să rămână. Mai ai tatuaje pe tine? Unul mic așa. Ia, păi de ce? Te-ai lipit de sobă? Ha? Te-ai lipit de sobă aici? Cam asta va fi poziția. E ok? Primul tatuaj mi l-a făcut un băiat cu coardă de chitară pe picior și după aia am zis că mă duc la Gianni și ce o să-mi fac, o să-mi fac la el. Am zis că o să-mi fac atâtea tatuaje, dar după primele 2 tatuaje am zis că clar, totul o să pun acul pe mine doar Gianni. Nu mă gândeam niciodată că o să ajung să mă umplu atât de tatuaje din cap până în picioare, aproximativ. Tot a fost așa, o chestie de moment, cum ar veni, cam ce le visez noaptea, le pun a doua zi în practică și așa a fost și cu spatele și cu mâinile. Vreau spatele, după aia vreau o mână, o vreau și pe cealaltă, vreau și pieptul și acum nu mai gândesc. Cât la sută statuat din corp, cam, cât să zic eu, 40%, 50%, nu chiar 50%, 45%, cam așa. Am început, dar la un moment dat a prins ideea asta. Adică el e simplu. Tu vii cu ideea, mi-o dezvolți mie, mi-o poți arăta și prin alte tatuaje deja făcute și de fapt finalul este total diferit, adică e amprenta mea. Am înțeles-o greu pentru că el nu era învățat să-i spună cineva de fapt ce să facă și așa, lăsa mai puțin de la el și într-un final, de fapt acum, când se vede tatuat, zice bă, da, până la urmă, de fapt eu am avut impresia că am făcut ce am vrut, dar de fapt ai făcut tu ce ai vrut din mine. E o chestie super tare, e fain, adică îmi zice modelul, la secundă m-am înțeles cu el și m-am apucat și am dezvoltat ideea. Așa am aflat mama de tatuaje de pe spate. Eu am avut primul meu televizor. După ce că era săraca terorizată că mă bat, am mai văzut și tatuaje pe tot spatele. Aia a fost. Ai rămas la cineva pe acasă, nu? Unde e? Acasă de ea rămas. Mă chinuiam cu lingura de lemn și cu rigla să mă fac cu cremă pe spate. Nu crezi că el cu o geantă. Vine cu o geantă la tatuat. Și zic, mă, l-am lăsat, noi ne-am pus proiect, am apucat de tatuat și l-am întrebat, dar ce ai venit cu geanta aia, te-ai apucat tu așa de cragenți? Și zice, păi nu mă, că m-am apucat de un sport. Ce sport? Și păi hai că-ți deschid geanta să vezi. Pac, deschide geanta, ne uităm în geantă,
mânuși de box. Ce, crezi că mă pot abține? Normal, mi-a luat mânușile, el zice, păi nu, că m-am apucat acum, nu, hai să vedem cât reziști. Clar, cu schemele mele, m-am obosit în 2 minute, nu mai puteam să mai tatuez, în fine. Și de atunci, uite, se pare că eu l-am luat ca o glumă, am zis, bă, omul ăsta e nebun, să apucă la 20 și ceva de ani, el să boxeze, văzut filme cu Rocky și te miri dintr-o dată cum ne uitam noi la alea cu Jackie Chan și ne apucăm să bătem lumea pe stradă. Și mă, ăsta se apucă de chestia asta, mâine, la următorul tatuaj clar, vine cu temir cu tenis, nu știu, poate o urmează pe Halep. Și, sau șah. Și se pare că, na, de acolo a început toată chestia asta lui. Specializing kickboxing. Ladies and gentlemen, make some noise from Romania to Andrei Vasica. I'm an MMA fan like anyone else, and I'd love to see a stoppage. I love to see a knockout. It was a hammer fist, a standing hammer fist, something you don't often see. And that's it! As I said, I would have hated to be one of the judges the way that fight was going. Sunt fanul lui, să zic așa, adică chiar mă uit și sunt atent la fiecare meci care îl are și el. Mi-ar fi dorit ca să fiu la toate meciurile aproape, dar se pare că muncim prea mult. Am stat cu Gianni la o ședință și am numărat, am calculat cam câte ore avem aproximativ tatuate. Avem în jur de 170-180 de ore. La ultimul tatuaj, când am făcut pe piept, la un moment dat nu mai avea poziție și s-a urcat pe mine, m-a călărit ca să fie o poziție cât de cât ok, să putem termina. Dar nici pe patul de moarte nu mă lasă în pace, mă călărește și mă chinuie în același timp. Adevărul, cum mă bate el, nu mă bate nimeni. Stai! Potole! Bă! Potole! Dai la bătaie, mă, de la mine. Potolete! Ia, uite aici, ultima schemă. Să vedem. Ne-am înființat de ceva vreme, de vreo 25 de ani ca și club. Facem tehnică de arte marțiale mixte, de kickboxing, de muay thai. Avem grupă de copii. Andrei se antrenează la noi la Kudokai din 2013. Este un sportiv silitor, are performanță în arte marțiale mixte și kickboxing. Unul dintre cei mai experimentați sportivi de la Kudokai, care a început de la o vârstă destul de mare, sportul de contact, dar a avansat repede. În primul an de la practică a devenit campion național în arte marțiale mixte. Știu că este pasionat de tatuaje, un lucru frumos, și a scris câteva povești pe el. Titluri, am 2 titluri de campion național, unul de vicecampion mondial. Am luptat în cea mai mare gală cel mai mare campionat mondial din lume, care era destinat la cel mai tare luptător de MMA din lume, Fedor Emelianenko. Și nu. Lupta în RXF, în gala în care lupta pentru centură, după 6 luni de când am început MMA-ul practic, deci a fost așa o ascensiune de nici eu nu m-am așteptat. Andre with the tattoos, Daniel. Trebuia să am un meci de deschidere și când am ajuns acolo mi-au zis, bă, ești în gala mare, meciul 6. Am luat seara 2 somnifere și tot n-am dormit de emoții. Is it lucky number 4? And that's it! He is tapping! He is tapping, the ref saw it.
in position to let go, waving at him. Cele mai mari emoții. Până intri în cușcă, acolo sunt cele mai mari emoții. Când stai acolo în spate, la podium te strigă și urmezi să intri în cușcă. Când intri în cușcă și-o pus zăvorul pe cușcă, nu mai ai treabă. Dar pentru mine alea sunt cele mai mari emoții. Învingător, prin ghilotină, în runda a doua, colțul roșu, Andrei Vasinca! Domnul Andrei, ești gata. Doamne ajută! Asta așteptai să auzi, nu? Doamne, de când așteptam momentul ăsta. Ia vezi, e ce trebuie să aud în jos. E bun. Exact cum trebuie. Perfect, Gianni. Da? Bun. Nu-ți vine să plângi? Mulțumesc! Nu, ai plâns destul acolo.